Lumea mea s-a schimbat într-o zi când a început să plouă cu tot felul de cărți. La început păreau inofensive și cu câțiva alți puști am inventat un joc nou și interesant. Așa ne-am dat seama că acele cărți nu erau chiar cărți inofensive, purtau în ele puteri incredibile din alte lume. Eu sunt Dan și împreună cu prietenii mei Runo, Marucho, Julie, Shun, însuși domnul mare și tare, și Alice, suntem luptătorii Bakugan! Bakugan, un scop, două lumi. Ce o să te faci? Sorții sunt împotriva ta. Ești cu spatele la zid, de tot ce ai mai bun. E ultima înfruntare. Puterea e în tine, se ciocnesc înăuntru tău. Să lupți pentru bine, să nu dispară tot, tot, tot. Este Bakugan. Luptătorii Bakugan în Pământul către Capitanul Dan. Bine că am identificat toate atributele. Ce zici, Marucho? Misiunea noastră împotriva lui Naga este aproape încheiată. Ai dreptate, să ne vedem de drum. Nu mai rămâne decât să distrugem monstrul. Să mergem de tot! Cred că mi se face rău, Preyas. Întoarceți capul, te rog. Scuzați-mă, sigur mergem în direcția bună? Nu cred că e momentul să ne mai oprim pentru instrucțiuni. Nu vă faceți probleme, prieteni. Noble Lion a zis că e în direcția asta și sunt sigur că el știe drumul. Și ce facem când ajungem la miezul tăcerii? Îl luăm de la Naga. Urmați-mă! Wow! Deci ăsta e centrul Vestroiei. E cu adevărat înspăimântător. Stați puțin! Dar aici nu e nimic. Pare să fie pustiu. Unde ești, Naga? Unde te-ai ascuns? Nu-i simt prezența. Știu. Poate că n-a anunțat cineva că venim după el și fricosul și-a luat tălpășița. Mai bine pentru el, pentru că eram pregătit de o ședință de box. Da, sacul fiind fața lui. Nu cred că ar fugi. Ceva nu e în regulă aici. Sunt de acord. Hei, Dan! Dan, mă auzi? Răspunde, Dan! Răspunde! Hei, mă aude cineva? E cineva acolo? Răspundeți! Da, Joe, te aud. Trebuie să vă întoarceți, grăbiți-vă! Vorbești serios? Se pare că recentele catastrofe meteorologice s-au liniștit. Deși lucrurile reintră în normal, încă nu există o explicație oficială. Pentru canalul 8 a transmis Tiffany. Wow, gaura aceea din cer a dispărut pur și simplu. Priviți, la fel s-a întâmplat și cu cea din Pacific. Părerea mea e că guvernul e în spatele acestei povești. Sunt extraterestri? Aveți dreptate, creaturilor. A sosit momentul ca lumea să simtă mânia supremă a lui Halgi. Ridică-te, Bakuganul meu! Deci asta e lumea oamenilor! Mașina mea! Îmi pare atât de rău. Știu sigur că eu pusesem ochii pe locul acela de parcare. Gargonoids! Acesta va fi noul nostru teren de joacă!
ha, ha, ha! Distracția e pe punctul de a începe! Ha, ha! Ha, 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 ha! Ai dreptate, Chuck. Pare un fel de invazie. Reporterii noștri spun că peste tot în lume apar creaturi ciudate. Iar asta doar pe continente. Au fost însă reperate și în largul mării. E un adevărat coșmar! Poate că greșesc, dar e vorba despre Bakuganii lui Naga. Oare ce are de gând să facă? Cred că știu ce încearcă să facă. Stai puțin. A creat gaura doar pentru a deveni pe luptători în Vestroia? Exact. Fără luptători și fără Bakuganilor, lui Naga îi va fi mult mai ușor să vină după mine și după miezul infinitului. Practic suntem fără apărare. Și atunci ce facem? Doar pe continent, Chuck. O altă gaură s-a deschis chiar deasupra Pacificului și crede-mă, e imensă. Trebuie să facem ceva. Suntem deasupra găurii. Un submarin nuclear este tras înăuntru. Ba nu, așteptați, se întoarce. Oh nu, e chiar Naga în carne și oase. E aici. A venit pentru mine și pentru miezul infinitului. Bine ai venit în lumea mea, mărite Naga. Într-adevăr, un loc ciudat. Acum, Algi, explicăm care este următoarea noastră mișcare. Înainte de toate, trebuie să o găsim pe Waver. Bakuganii tăi trebuie să cerceteze tot pământul. Dacă nu intrăm în posesia miezului infinitului, misiunea noastră este sortită eșecului. Atunci așa să fie. Bakuganii mei îți stau la dispoziție. Adu-mi-o pe Wyvern și după aceea universul va fi al meu. Oh, miez al infinitului, arată-te oriunde ai fi. Ținta este fixată. Loviți cu tot ce aveți, băieți! Ați făcut o treabă bună! Ce amuzant a fost! Dar Tricloid mai vrea să se joace cu avioanele micuțe. Misiune îndeplinită! Să ne întoarcem la bază! Catapultare! Sunt lovit, catapultare! Lui Tricloid îi place să se joace cu avioane de jucărie. Întreaga lume este ca un pandemoniu. Forțele militare sunt neputincioase, iar oamenii politici nu știu cum să procedeze. Indiferent de natura lor, aceste creaturi sunt puse pe distrugere. Toate acestea se întâmplă din cauza mea. Milioane de oameni nevinovați sunt în pericol. Naga nu se va da înlături de la nimic până nu mă găsește. Trebuie să stăm ascunși, Wyvern. Trebuie. Dacă ieșim acum, Naga va afla și ăsta va fi sfârșitul. Dar trebuie să facem ceva. La ce te gândești, Joe? Sunt un luptător și trebuie să luptăm. Luptător Bakugan, recepție. Răspundeți! Avem nevoie de ajutorul vostru! Lumea noastră și Vestroia sunt pe punctul de a fi distruse! Naga, caută miezul infinitului! Dacă el și aliatul lui, Halgi, pun mâna pe miezul infinitului, întregul univers va fi distrus! Trebuie să ne unim forțele și să luptăm! Vă rog, am nevoie de ajutorul vostru. Trebuie să apărăm lumea noastră și Vestroia înainte de a fi prea târziu. Mă bazez pe voi, prieteni. Trebuie să plec. Cu puterea miezului infinitului care este în mine, doar eu voi putea să-l înving pe Naga. Ha? Îți mulțumesc pentru tot, Joe. Așteaptă. O să vin cu tine. Joe. Hei, voi doi, încetați! Joe, contați pe mine. Vin și eu. Chen! Și pe mine poți conta, Joe, prietene. Și pe mine, prietene! Voi fi acolo oricând ai nevoie! Hei, Joe, aici Comba! Poți conta și pe mine! Frumos! Sper că nu e prea târziu să mă înscriu și eu. Da, poți conta și pe mine! Prieteni, mulțumesc foarte mult! Unde ești, Wyvern? Dă-mi mie miezul infinitului și poate reușesc să-l conving pe Naga să-ți cruțe viața. Wyvern, răspunde! Bakugan, luptă!
Ce adunătură de copii nesăbuiți! Uite cine vorbește! Bine ai venit pe pământ, Taken! Dacă știam că vii, organizam un comite de primire sau un meniu cu pește prăjit. Hei, bucată de sushi ce ești, luptăm? Ce se întâmplă? Mă așteptam să ne primească ca pe niște eliberatori. Crezi că animalul tău cu un singur ochi mă poate învinge? O să accepți așa ceva din partea ei? În niciun caz, șeful. La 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 la. Vai, asta n-a fost prea frumos. Hei, la ce te uiți? Dacă ți-ai imaginat că va fi floare la ureche fără luptător, te-ai înșelat. Hai, vorbește, uriașule. Spune-mi că vrei să te predai. Cine a făcut asta? Ascultați voi, cei care îl slujiți pe Naga. Nu vă pot lăsa să treceți. Oh, te rog! Doar nu vorbești serios! Ce ai impresia că faci? Protejează miezul infinitului și, dacă vrei să știi, asta facem cu toții. În regulă. Cu atâția luptători în jurul nostru vom câștiga lupta asta cât ai zice pește. Joe, să nu-l subestimăm niciodată pe Naga, niciodată! Și acum, Naga? Aqua's Tornado! Opa, mai ratat! Îți șterg eu rânjetul ăla de pe față. O încercare bună pentru o fată bătrână, dar poate vrei să-ți folosești creierul. Forța brută nu-i de ajuns. A mea ești! Carte de îndemânare activată! Right, Giganti! Nu vine să cred cât ești de puternic! Și asta nu e totul, nu-i așa? Simte puterea lui Cycloid! A, da? Lupta continuă, dar unele dintre aceste creaturi apără de fapt planeta. Doboară-i! Lăsați-ne planeta în pace! Vă pare rău, monștrilor! Copiii din întreaga lume luptă alături de aceste creaturi pentru a salva planeta de invazia extraterestră. Uite, dragă, copiii ăia au Bakugan ca lui Dan. Și toți par atât de hotărâți să câștige lupta asta. Pentru binele tuturor, să sperăm că reușesc. Oh, nu! Anti-Musa! Flacără Dark Vortex! Ha! Carte de îndemânare activată! Dive Mirage acum! Bun, ce se întâmplă acum? Forcing Wave! Se pare că noi câștigăm, așa-i? De ce nu vă predați odată, netrebnicilor? Cred că asta era replica mea. Nu se poate! Cum îndrăzniți să mă sfidați, nesăbuiților? Acum veți simți mânia supremă a lui Naga! Wyvern, trebuie să reziști, trebuie, pentru binele tuturor!
Cred că nu înțelegi cu cine te pui, așa-i? Oh, nu! Mi-a distrus Bakuganul! Bakuganul meu! Rezistă, Cycloid! Oh, a căzut monstrul și a făcut boom? Tentacleer! Sper că asta ți-a plăcut. Fortress! Îmi pare atât de rău că te-am dezamăgit, Klaus. Iartă-mă! Cyranoid! Wyvern! Energia negativă a lui Naga atacă miezul infinitului din interiorul meu. Nu mai rezist! Nu mai pot, Joe! Nu mai pot rezista multă vreme! Da! L-am găsit în sfârșit! În curând și miezul infinitului și universul vor fi doar ale mele! Mergeți, animalele mele de companie! Aduceți-mi miezul infinitului, iar apoi vom triumfa peste toată lumea! Nu! Am putea face ceva? Oh, nu! Ce sunt creaturile alea? Hei, nu s-a terminat încă. Are dreptate, încă nu e gata. Pricepeți? Nu uitați, oameni buni. Încă îi mai putem chema pe luptători. Exact, Dan și gașca lui vor ști ce să facă. Au dreptate! Am uitat de luptători. Încă îi mai putem chema pe luptători. Ești sigură că mai e timp? Ei sunt ultima noastră speranță, Joe. Încearcă să-i contactezi din nou. În regulă. Luptătorii sunt ultima noastră șansă de a supraviețui. Dan! Dan! Recepție! Aici Joe! Sunteți acolo? Vă rog, răspundeți, Dan! Răspundeți! Răspundeți careva! Da, Joe! Te aud! Grăbește-te, Dan! Trebuie să vă întoarceți, mă auzi? Să ne întoarcem? Naga e în lumea noastră și a adus toți Bakuganii. Trebuie să vă grăbiți, pământul este atacat. Repet! Dan, dacă mă auzi, grăbiți-vă. Trebuie să ne întoarcem și să-i ajutăm. Deci, asta a fost o diversiune? Naga ne-a păcălit? E un adevărat război aici, Dan. Dacă nu ajungeți mai repede, nu mai rezistăm. Să vă grăbiți, Dan, trebuie. Te rog, Dan, adu-i pe luptător cât mai repede posibil. Hei, Joe! Răspunde! Care este planul nostru de atac, Dan? Nu cred că mai avem de ales. Trebuie să ne întoarcem și să ajutăm. Da, dar cum? Dacă ne întoarcem așa cum am venit, va dura prea mult. Și dacă transmisia asta este de fapt capcana? Cred că Naga a închis deja trecerea dintre cele două lumi. Oh, nu! Asta nu arată bine deloc! Trebuie să existe o ieșire pe aici, trebuie! O, Dumnezeule! Drago! Wyvern! Dan! Tocmai am auzit vocea lui Wyvern! Vorbești serios, Drago? Drago! Aceea este lumina de la miezul infinitului. Uite-o pe Wyvern. Wyvern aici? Ești sigur? Miezul infinitului și eu îl simt. Stați așa, înseamnă că lumina face legătura cu lumea noastră? S-ar putea să aibă dreptate. Da, bineînțeles! Am știut că între Drago și Wyvern e o legătură specială. Dragă Preus, mai există speranță! Ordonați! Ei bine, trupă, se pare că avem o misiune de îndeplinit. Da! Trebuie să ne întoarcem acasă și să arătăm monstrului Naga cine e șeful aici. Plecăm! Sus și plecăm de aici, Drago!
understand. The power's in your hand.